prezentarea de astăzi voi vorbi despre patologia cronică din ortopedie. Patologia cronică se referă la ceva ce nu este acut, adică nu este traumatic, nu a survenit brusc în urma unei supra-solicitări, unui traumatism propriu-zis. Un debut insidios, adică în decursul timpului, cu dureri crescânde, în cadrul patologiei cronice, intră coxartrozele, gonartrozele, sunt distrugerile articulare de la nivelul șoldului și genunchiului, deformările piciorului, cum ar fi hallux valgus, piciorul complex, adică hallux valgus cu degete în ciocan, patologia cronică a umărului, impingementul subacromial, partea de cronic implică foarte multe lucruri în cadrul ortopediei. Am enumerat în principal cam ce tipuri de operații și ce tipuri de patologii rezolvăm la spitalul OCH. Un alt lucru pe care îl mai abordăm sunt patologia coloanei, reprezintă patologia coloanei, așa, ceea ce înseamnă hernii de disc, stenoze de canal, instabilități, ce le rezolvăm atât prin tratare funcțională, cât și tratamentul chirurgical.